Hey, salutare lumea! The dinosaur here! Și da... O să încep de acum încolo tot așa. Da. Am făcut un video în engleză să văd cum reacționați și... Doar dintre voi știu că m-ați făcut să râd un pic. Ok? Și da, ne jucăm un pic de Dream Catcher. Sper să... The fuck? Sper să vă placă acest minigame. Un fucking game. Da, și sper să apăsați butonul like, să facem cât mai multe like-uri să faceți pentru că voi enervați. Și da, sper să faceți cât mai mult, să fiți cât mai mult activi. Băi, Jordi, asta e gol. Ok, răzbunare. So the opening goals come from the man himself. The manager will be pleased he's on the score sheet today. So we're off again here. Bă, ce diferit este de FIFA 16, frate. Mă enervează jocul ăsta. Mamă, un pic mai încolo era penalti. Nu știu ce vrei să ne jucăm în ultimele jocuri de Minecraft. Nu știu, Minecraft mă cam plictisit de a nouă. Fuck off! Sau FIFA 16, Dream Catcher, Assault Fire, ceva gen, nu știu cât se numește jocul. O să vă spun eu. Da. Sau ceva gen. Am văzut ce n-am ar. Bă, rău, buni ăștia. Ok, du-te. Bă, ești prost. Like. Du-te, bă! Nu știu, întotdeauna eu câștigam. Pui mătii. Ok, hai să începem. Iară. Și sper să strângem până pe la vreo, nu știu, peste 2 like-uri. Acest episod sper. N-a postat de mult pentru că am văzut că nu sunteți activi și nu știu de ce nu mai sunteți activi. Ori că cei mai mulți dintre voi nu sunteți activi și asta mă cam enervează. Și nu știu de ce nu mai sunteți activi deloc. Vreau să văd cât de activ sunteți la acest video. Dacă suntem peste 2 like-uri, va apărea un nou episod din Dream Catcher. Da, și aveți o calitate foarte bună. Deci... Du-te n-amar! Cu măta. Azi o să încerc să mai înjur. Deci... O să încerc și eu. Ce faci? Îmi spui și mie ce faci. Adoră. Să-mi spuneți dacă mai vreți episoade din Dream Catcher, dacă mai strângem peste 2 like-uri la acest episod, o să mai postăm încă un episod din Dream Catcher 2016. Ce faci, bă, Jordi? Serios? Ăștia ne bat.
his team. Deci, spuneți ce vreți. FIFA Defenders are 16. looking to the assistant Uite for the asta. flag. FIFA. Splendid save by the keeper. Deci, FIFA 16. It's Pereira, hoisted upfield now. Din FC. Good defending. Rival Fire. Poate unul dintre voi And știți. he's won it back for his Clash team. of Clans Oh, great piece of oh, good catch by the sau keeper. Minecraft. Deci, alegi. O să vă pun în descriere Distribution from the keeper there. și alegeți. Ce vreți să ne jucăm. They have the Ce ball mai? again. Un gol dacă se poate. Nu se poate pentru că sunt noob. Oh, determined Du-te. challenge there. Oh, that was close. And he hits it. Let's see that Satan. one again. Still time to Mă grab an transform. equaliser. The manager is pushing his players forward. Acum, frate, niciodată n-am pierdut un to get a meci. goal. Launched upfield by the keeper. Du-te. Du-te, nenea. Shoots. Du-te. Poate nu la Great penalturi. goal there. He'll be hoping to Oare. add more to his tally now. Nu știu. Mama, ce gol. The manager will be pleased with getting back into this game. Ok. And hope they can grab another goal. And we're back underway here. N-are cum să ne mai dai încă un gol pentru că apărăm. It's with the striker. Surely now. Gol! And his teammates join in to Da, o start să the facem două celebration. meciuri în acest Great episod. goal there. Am dat craci? Nu știu. Nu cred. Craci. Wow. Full time. By his team's cup run, they'll be setting their sights on the final now. Yep, It's no only 7 arguments there. minutes. Great performance from a player who really is in fine form. You lose. It's only În Portugalia. for us two. I win. Uitați așa. You lose. I remember days when we were all alone. If you would ever leave me, I would call your phone. We would talk for days and never leave my home. I think about it. Always find a reason to be strong upon. Always wondered if, but when you break my heart, you would try and argue with me from the start. I can live without it. Come on, baby, take my hand now. Remember when we used to say now? Swear it all be kind, I swear we always hide it. You're tired of being disregarded. You wonder why you're broken hearted. Been a time before we've been since we started. Merge destul de bine. Dar unele faze merge un lag. Deci împinge un lag infern. Ok. Bă, nu iau, ești prost? Intercepted. Shoots. Corner. The referee has indicated the corner. Now, can they make something of this? Oh, they needed to get that one away, and they have. Throw in here. Out. No. Intercepted. He showed a bit too much to the opposition there. Ăla. Does the goal shoots? Bă, tu ce vorbea? Dar nu mai vorbește așa. Nesimțitule. Ca aperi mingea ca ultimul retard. Du-te! Back in possession. Stai să arăt ceva, bă. Just short. Du-te! The manager will really be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same. Craci. Diga, nu am avut la... Well, that's been No, coming. you- He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it? And the referee gets the game going again. Du-te! Well timed and good defending. Nu
Nu știu, dar cred că vreți FIFA, pentru că FIFA se mișcă mult mai bine. Cred. O să văd cât de bine mi se mișcă Passed când filmez. inside. Lovren, great defending. Ce faci? Oh. And he's well offside. Offside, băi. Nu vrei să strănut? What a well-timed tackle. Nu lagui. Te rog frumos. Did well to win the ball. Fuck. Dangerous tackle there. I think they've been working on this one. Well intercepted. They have the ball again. Serios, bă. Oh, that was close. And he shoots. Oh, ce preluare. Fantastic work from the goal scorer and his team. A Uitați-vă much aici. deserved goal. Nu credeam că o să poată lua vreodată, dar o luat-o. Posibilul de poate deveni posibil. And it's half-time. Half time. Nu, dar eu tot cred că a doi frați. Cum să-i numim? Frații Vanghelie. Ăla. Vanghelie, mă. Deci frații Vanghelie, nu? O să dai gol. Bă, pe când ai tu cu șutul, moare Shani. Crede-mă. Mersi. Bun. They're appealing, but he's onside. Pasă! What the fuck? Pussy. Oh, determined challenge. Pussy. Mă, Oh, that's confident goalkeeping there. I only have five. Da, m-am prostit atunci. Când vorbesc mai bine engleză, am prostit mai mult. Deci, cu toate eu că vorbesc engleză, mă prostesc. Da, mă prostesc ca lumea. Great defending. Ok. Nu l-am văzut. Determined challenge there. Fugi. Deci o să vă las o listă Oh, that was close. Great goal. în descriere cu ce jocuri vreți să continui. On the score sheet. Sper să strângem peste doar like-ul la acest episod. Să nu uitați să spargeți butonul de like. He'll be pleased with putting his team Și 3-0 sper să vă today. abonați dacă sunteți noi pe canal. From this team. Nice Ca one there. întotdeauna. Oh, that was close. And it's saved by the great finish. Look at that tiny finish now. Look what it means to the player. He's hoping to add more to his tally. It's now 4-0. Well cut out. They're appealing, but he's onside. Am adus ce n-am. Mor. Ce face ăla? And with the Fucking hell. defender now. And he's won it back for his team. And he missed by this one. Hai, du-te la mă! Clean game so far. Vezi, mi-a spart acum scuip. Singur. Bravo, mă. Hai, du-te. Ce faci, băi? Nesimțilă. Well to win the ball back. Du-te. Du-te, mă, du-te. The referee waves play on. Advantage Nu e given. avantaj. That's well out by the defender. It's with the Nu e defender now. avantaj, băi. Well cut out. Sends it long. That's Nu! Mă rog. Sper că v-a plăcut acest episod. Să nu uitați să apăsați un like pentru mine. Să dai un sod.
Și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!